Uite cum poți aplica și tu acest model de microciment multicover. Dar înainte de asta, dă share și prietenilor tăi. Amesteci componenta A cu B și 5% apă și cu o gletieră întinzi materialul pe suprafața de lucru peste bariera de vapori care ai aplicat-o deja. Microcimentul îl poți colora cum dorești după nuanțele din catalog. După ce s-a întărit cu un șlefuitor orbital, șlefuiești cu abrazive cu granulație de 60, iar după ce ai terminat, aspiri și ștergi praful cu o cârpă umedă. Spune-mi în comentarii dacă și tu ai alege microcimentul în loc de gresie și de ce. Vii cu a doua mână de microciment care este mai fină și o colorezi aceeași nuanță ca pe prima. După ce ai amestecat componenta A cu B și 5% apă, îl dai peste prima mână de microciment, îl lași să se întărească și după șlefuiești, dar cu abrazive de 120 acum. După ce ai terminat, aspiri, ștergi praful și după dai amorsa concealant și 2 mâini de protecție Film Pro 2C. Nu uita să dai like și follow ca să rămâi la curent cu astfel de finisaje. Dacă ai nevoie de mai multe informații, găsești contactul meu în bio sau fizic, suntem în Oradea pe strada Cuzavodă numărul 1.